fericire, bucurie, alături de nevasta lui și de familia lui. A avut bună plăcere să facă o masă frumoasă alături de frații lui, de prietenii lui. Și atunci când orchestra asta ceva frumos pentru toată lumea prezentă și în deschidere de la Corleone pentru toată lumea prezentă, vă mulțumește că sunteți prezenți alături de fericirea lui. Să dea Dumnezeu noroc la toată lumea prezentă. Așa cum s-a anunțat, salutăm toți prietenii noștri și cântă orchestra asta frumoasă, cea mai puternică instrumentală din România, care spune instrumentala fericirii.
10-9, 2, da. Esta, 10-9. Da, 0-9, 2, da. S, da. Zice 9, 2. Da. Zice 9, 2. Dumoșu. S, 9, da. Zice 2. Fa minor, maestru. Da. Special pentru Anais, pentru Regina lui Corleone, să-i dea Dumnezeu tot binele din lume, o piesă în deschidere, pentru fata lui scumpă, pentru Anais și pentru copiii la toată lumea, prezentă în mod egal, fără niciun fel de diferență. Când o văd pe fata mea, îmi răcorește inima. Vreau să-i fac viața ca-n vise. Șefa mea e Anais, toată lumea să știe. Șefa lui Corleone. Atențiune! Din partea lui Robi de la Roma, Rocky de la Roma. 2 milioane pentru cea mai frumoasă nepoțică, pentru Anais, să-i dea Dumnezeu noroc. Mulțumim la toată lumea prezentă care ați avut plăcerea să fiți alături de familia lui Corleone. Sănătate la toți copiii din lume. De la Rocky, de la Roma. 2 milioane să aibă rog. Ia un Corleone pe asta. Bine venit mexicane. Azi sunt cel mai fericit copii cât de-am trecut, dar mă iubește Dumnezeu. Mă iubește Dumnezeu și-a făcut pe placul meu. Și e bine fata mea, mă răcorește inima. De la Corleone pentru Anais. Anais, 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 regina lui. Mai, Doamne, mă apucă ofta și plănesc când o văd pe Anais. Ține, din partea numărul Leopardu. 2 milioane pentru Corleone, pentru fata lui, pentru Anais. 4 milioane pentru Corleone și Anais de la numărul Leopardu. Și pentru toată lumea prezentă. Vreau să-i fac viața ca-n vis și foamea e Anais. Cântă Cristiane de ea, că Anais e viața mea. Ia un surbele astea acordul. Multă lume l-are fete, doar mea n-are pereche. Ia uite asta, fata mea, că e norocoasa mea. Ia atențiune maximă. Pentru cea mai frumoasă fată, pentru Anais de la Măicuța Isina, Dumnezeu noroc. Regina mea, regina
Pentru toată familia frumoasă lui Cole Corleone. 4 milioane pentru fata lui, pentru Anaïs, să-i dea Dumnezeu sănătate și bucurie. Una! Regina mea, regina mea, iar Anaïs salutată, ea e slăbiciunea mea. Și cum e ziua de Paște, că Anaïs nu se naște, toată lumea să știe șefa lui Corleone. Regina mea, regina mea, e Anaïs șefa mea. Când me vede soare găsi, cum e Anaïs n-ar fi. Când o văd pe fata mea mă răcorește inima. Încă o dată pentru Corleone, de la voi toți, pentru Corleone se dă Dumnezeu și fata lui, să fie din fratele meu, bine, pentru mexicanul, pentru toată familia lor, Ion Țiganul. Pentru Neachiță, Onaru, să rămână lui, pentru Manetră, stima și respect pentru toată lumea. Mariane! Hai, spre copiile! O strofă pe care cântăm de joc pentru toată lumea cum vrea Corleone. Am cea mai frumoasă fată și sunt mândru că-i sunt tată. Mulțumesc celui de sus că e bine Anaïs. Nu contează banii mei, că fata mea e ochii mei. Nu contează viața mea când o văd pe fata mea. Tot din partea lui Rocky de la Roma. Pentru Rambo Briliantul, pentru cea mai frumoasă familie. Pentru frățiorul lui, pentru Cole Corleone. Și pentru fetița lui, pentru Anaïs. De la Rocky, de la Roma, încă 2 milioane. Pentru Anaïs. Iau. Nu contează banii mei, că fata mea e ochii mei. Nu contează viața mea, când o văd pe fata mea. Atențiune, fraților! Tot din partea lui Măru Leopardu, pentru Anaïs, 2 milioni. De la Rocky, de la Roma, de la Măru Leopardu, pentru Anaïs. Bine ați venit să vă dați Dumnezeu. Una, două, trei. Iar Anaïs, regina mea, cântă Cristiane de ea, cântă Cristiane de ea. Ia vecine, oameni buni, tot din partea lui Cole Corleone. Pentru toți copiii la toată lumea prezentă, să vă dea Dumnezeu sănătate și fericire. Încă 5 milioane de la Cole Corleone să trească fata lui. Și ultimul refren după care se cântă de joc. Iar Anaïs, regina mea, cântă Cristiane de ea. De vede s-or găsi, cum era Anaïs vor fi, câte fete s-or găsi.
și de colone, să vede care valoare și pe cer a ieșit soare. Că iubește Dumnezeu, mi-a dat după sufletul meu. Cât de mult am suferit, uite, lasă, fericit, Doamne. Aplaudați pe Anais, oameni buni! Anais, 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 regina acordeone! Se cântă de joc pentru toată lumea, prezentă cum vrea acordeone. Tatăl Europa de la mine strească familia lui. Toată masa la frații noștri, pentru puiul de la Roma. George și familia lui să aibă pe aici. Pentru Cali, pentru toată lumea, într-un cuvânt să mă dă Dumnezeu. Copiii mei, copilașii mei, toți banii mei sunt doar pentru ei. Ei sunt valoarea mea, eu sunt valoarea lor, până să mor. Copiii mei, copilașii mei, toți banii mei sunt doar pentru ei. Ei sunt valoarea mea, eu sunt valoarea lor, până să mor. Solo, înapoi de la Roma, fratele meu. Pentru Anais, care a venit la lume, fata lui Corleone. Să-i dea Dumnezeu sănătate și fericire. Pentru cusul lui, viața lui și sufletul lui. El misionarul. Familia misionară pentru familia lui și Corleone și fata lui. Și toți țiganii prezenți de la fratele meu de la Puiul de la Roma. Strească familia lui frumoasă. Ia-uzi! Vreau să fac bani și avere, vreau să fac ce alții în viață n-au făcut. Să dea Dumnezeu putere, la copii să le fac un trecut. Vreau să fac bani și avere, vreau să fac ce alții în viață n-au făcut. Special de la mine pentru Palajai Valută, să-i dea Dumnezeu noroc pentru familia lui Palajai. Ia-uzi, vreau să
să fac bani și avere, vreau să fac ce alții în viață n-au făcut. Să dea Dumnezeu putere la copiii mei să le fac un trai bun. Vreau să fac bani și avere, vreau să fac ce alții în viață n-au făcut. Să dea Dumnezeu putere la copiii mei să le fac un trai bun. Copiii mei, copilașii mei, toți banii mei sunt doar pentru ei. Ei sunt valoarea mea, eu sunt valoarea lor până am să mor. Copiii mei, copilașii mei, toți banii mei sunt doar pentru ei. Ei sunt valoarea mea, eu sunt valoarea lor până am să mor. Vreau să auzi intima României. Dimata lui fratele meu Palagei Valută, pentru Corleone, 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 familia lui regală, fata lui Anais, bine a venit pe lume. Și pentru toată lumea prezentă de la Palagei Valută, să trăiască fata lui, familia lui, copiii de la Palagei Valută, să rămână din suflet. Hai cu mete! Bine venit să-ți trăiască copiii! Hei! Hei! cerut el să lăsăm oamenii să stea la masă. După aia bubuim băile și ăsta, fraților. Încă o dată frumoasă mântuire pentru familia lui. Familia mea are tot ce vrea și pentru toate familiile prezente. Și mântuire rămânitorul are cel mai fericit că a venit puterea acasă. Băi, tată, băi! Rocky de la Roma, Rambo Briliantu și 4 milioane de la Maru Leopardu pentru toată lumea prezentă. Și pentru Alex și Nicolas, băieții din 2 ori de la secundă. Ia-o!
de la Cole Corleone, pentru Alex și Nicolas, băieții, numărul, în continuare pentru Alex și Nicolas, Alex și Nicolas, fără număr pentru Alex și Nicolas, fără număr pentru Alex și Nicolas, fără număr, fără număr, fără număr. Să rămână Cole, strească copii. Ia-uzi, e Alex al meu, e regele meu, mai am pe Nicolas, dar la clipă în obraz. E Alex al meu, am 100 de euro, din partea numărul Leopardu, pentru Cole Corleone, pentru Anaisa lui regina lui și pentru copiii la toată lumea, în ochii de la Roma. Rambo Briliantul și băiatul lui și fetele lui să aibă loc. Și Alex și Nicolas, Alex și Nicolas, Alex și Nicolas și pentru Anaisa Cole. 100 de euro separat să rămână de la Rambo Briliantul, pentru Cole Corleone, pentru Maru Leopardu, pentru Rocky de la Roma. 5 milioane pentru toată lumea prezentă! Ia-uzi! De la Cole Corleone, pentru Rocky de la Roma, Rocky de la Roma, Rocky de la Roma, pentru Hard, cu continuare, fără număr din partea lui Corleone. Rambo Briliantul de la Corleone, pentru Maru, cum se vede de la Cole Corleone. Ia-uzi! Iar Alex al meu, în palatul meu, mai am pe Nicolas și am mare curaj. Iar Alex al meu, în palatul meu și Nicolas al meu. Solo! Încă 50 de euro separat de ce s-a anunțat. De la Maru Leopardu, 100 de euro! Pentru Cole Corleone și Anaisa lui, pentru toată lumea, Rocky! Și pentru Rambo Briliantul, tată! Și toată lumea, de la Rocky de la Roma, separat încă 2 milioane. Pentru Maru Leopardu și băieții lui, forțele lui și toată familia lui. Pentru Rambo Briliantul, pentru frațiorii lui, pentru Cole Corleone și pentru toată lumea prezentă, de la Rocky de la Roma, să trăiască familia lui. Uite mi-a trecut tot și la că el Rambo Briliantul și la trebuie tot să ducem vorba. De la Roma, dă-te mare mărule, ai băieți cu putere, tu să te simți bine, pe Corleone lângă tine, nu mai am niciun necaz. De la fratele meu de la Râmus, pentru Cole Corleone și fata lui Anais și pentru toată familia lui, să rămână la Râmus să-ți trească cu tine. Nu mai am niciun decat, cum Alex și Nicolas, dar cine este regina? E Anais, e fata mea.
familialiști, fata lui norocoasă. Dar la Momodoru ca familie să trăiască frații lui, puterile lui și copiii lui și familia lui. Să rămână la Momodoru să trăiască familia. Ia-uzi! Familia mea are tot ce vrea, e cea mai frumoasă, cea mai norocoasă. Familia mea are tot ce vrea, e cea mai frumoasă, cea mai norocoasă. Îmi iubesc familia. Ia de ciune de la fratele meu de la Ionus Francezu, 2 milioane pentru Anaïs, fata lui Cole, pentru toată familia lui Cole, într-un cuvânt pentru toată lumea, de la Ionus Francezu, străiască familia lui Francezu, băi! Atențiune! De la Garcea băiatului Ștefan fără mașalier, pentru Cole Corleone, pentru familia lui, pentru toată lui Anaïs și pentru toți băieții și copiii la toată lumea. De la Garcea băiatului Ștefan fără mașalier, de la Rochi de la Romanca 2 milioane, special pentru toată lumea prezentă de la Rochi de la Roma, pentru toate familiile prezente, copiilor, familiile lor de la Rochi, cu respect, pentru toată lumea prezentă. Familia de la Rova, pentru fericirea lui fratele nostru Cole Corleone, pentru fata lui Anaïs și toată familia lui Corleone, frații lui, familia lui, părinții lui și toată lumea, 2 milioane de la Leo Rova! Ia-uzi! Azi suntem mai fericiți! De la dulceața noastră, de la fratele meu, de la Elvis Solaru, cu respect pentru frații ăștia doi, pentru Cole și Rochi, pentru fata lui Cole, pentru Anaïsa lui, 50 de euro pentru scumpul lui Cuscu, puiul de la Roma, pentru găgăuții nașului scump, alo, pentru cel mai scump al lui, pentru americanul Grey! Bine ai venit, americane! Una, două, trei și 50 de euro! Ia de ciune! De la Sorin Vitoan! Pentru fetița lui Cole Corleone, pentru Anaïs, să trăiască 100 de ani, să fie sănătoasă. Și pentru Roberto Viton, pentru băiatul lui. Și Irina, fata lui. Și copiii la toată lumea și toată lumea, într-un cuvânt de la Sorin Viton. Pentru gașca aia de 24 de carate, să vă dea Dumnezeu sănătate, fraților! Una, două, trei și 2 Cole Corleone pentru fata lui Anaïs.
acordeonului și spatele Anais. Și pentru toată lumea prezentă de la George să rămână din suflet. 1, 2, 3, start! Cu respect pentru americanul, bine venit americane! Pentru toți frații lui americanul, pentru Cole, pentru fata lui, pentru toată lumea să rămână 2 milioane și pentru familia mea să rămână eu nu-s francez, să trăiască copii. Bine, trăiască familia Florin. Hei! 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 Și fata lui Anais de la Van Damme și fata lui Van Damme Evelin să trăiască. De la Rocky, de la Roma în continuare. Pentru americanul greu, omul cu cel mai frumos caracter, de la Rocky. Ca să opresc. Una și eu mulțumesc. Băieții mei, veniți cu tancurile, Cara, Ștefane, respect și stimă de la mine personal. Ia un
fanul că a venit americanul. Aola e fratele meu, e americanul greu, să mă. Pentru americanul greu de la băiatul lui, care e tatălui, e regele lui, e viața lui. 4 milioane pentru americanul greu, 6 milioane. 8 milioane pentru americanul greu, 10 milioane. Forța lui cea mai mare. Păi la noi nu contează banul, că a venit americanul. Ăla e regele meu, e americanul greu. Salut! Bine ai venit acasă, șefule! De la americanul greu, 100 de euro! În primul rând pentru Anaïs, fata lui Cole Corleone, pentru Rocky de la Roma, Cole Corleone, pentru băieții, pentru voi și David, și pentru toată lumea prezent 100 de euro, pentru gașca de 24 de carate. Ține tu banii în buzunar. Să rămână americană, bine ai venit, șefule. De la domnul Fane Spăitoarul, așa cum îl cunoaște lumea, capitan de gardă veche, pentru nepotul lui, pentru porțelan, valoare inegalabilă de 10 stele și peste 10 stele, 2 milioane pentru porțelan nepotului de la domnul Fane Spăitorul. Și avem o rugăminte. După melodia asta facem plăcerea lui Cole și să facem pauză să stea lumea la masă. Dar la piesa asta, dacă tot a venit americanul ăsta, haideți un pic lângă el să-l susținem și băieții lui, și frații lui, și prietenii lui. El visei, ia coloana în fața ei, șefule. Să vină americanul lângă noi, să-i dă pe Dumnezeu noi. Hai la noi, nu contează banul, că a venit americanul. Pentru americanul greu de la Sorin Vituan și pentru Maria Mexicanul, socrul lui, și pentru băiete, pentru frățiorul lui, americanul junior de la Ine Nemuritorul. În primul rând pentru Anaïs, regina lui Cole Corleone. Pentru frățiorul lui, pentru americanul greu, 2 milioane pentru toată lumea de la Ine Nemuritorul. Pentru fata lui Cole, Anaïs de la noi toți să-i dă Dumnezeu. Păi la noi nu contează banul, că a venit americanul. Și-are inima de leu, e americanul greu. Solo! Pentru familia lui Cole, pentru fata lui, pentru Anaïs, pentru americanul greu, musculul lui, bine venit americane, de la Căpăuții, pentru fiul lui Mândria Crisonaru, tot Mândria Crisonaru, cum se vede de la Căpăuții, să rămână! La atențiune! De la Hari Barieră, pentru americanul greu, 1 milion! 2 milioane pentru familia lui Cole Corleone și pentru toată brigada de 24 de carate. De la el Visonaru, fratele meu, 20 de lire. Ăștia iau eu că sunt frumoși. Să-ți trăiască copii. Scudui pământul. Aia, n-ai ce să faci, faci. 3 minute, nu mai mult. 3 minute, oameni buni, nu vreți să ajung.
americanul greu acasă. A venit încă o forță de aia mare, mare, mare. Veleurile mai tare, șeful. De la Rocky de la Roma. Pentru cel mai frumos caracter pentru americanul greu. Se dă Dumnezeu un loc de 2 milioane. Bine ai venit, americane, să vede că ai valoare, indiferent de mișcare, tu ai rămas în picioare, la noi nu contează bani, că a venit americanul, știe bine Dumnezeu, nu? E americanul greu, mă, doamne! Yes, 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 așa greu e! De la fratele meu de la manevră, iartă-mă, Leone. 50 de euro în primul rând pentru Corleone, pentru fetița lui Anais. Pentru americanul greu. Putere de urs. Pentru frații lui americanul greu. Băieții lui americanul greu. Alo, și toți lupii de la Băinești. Lumii ăștia fac numai petreceri frumoase, mă, tată, măi! De la Leonova, cu mesajul pentru frățiorul nostru americanul. Bine ai venit lângă familia ta americană. Trească copii, să rămână. Și toată lumea prezentă. Și la Găgăuții la fel. George, atențiune! De la Ion Manevră 2 milioane. Pentru toată familia frumoasă lui Corleone. Și pentru americanul cel mai greu. Și pentru toată lumea prezentă, să rămână. De la Corleone. Pentru finețea lui americanul greu, caracterul lui de 10 stele, familia lui ce iubește el, să rămână. Americanul greu de la Puiul de la Roma. Pentru frățiorul lui, viața lui Elvis Solaru, puscurul lui. Pentru domnul Ghiț Solaru, decuțul lui Elvis. Frații lui Elvis. Frații tăi. Marian Făniță. Nelu Timișoreanu. Toată familia. Și toată lumea prezentă de la Puiul de la Roma. Elvis puscul lui, viața lui să știe. De la Găgăuții în continuare. Pentru americanul. Încă 10 milioane de la Găgăuții să aibă rol. Bine ai venit, americanul. Să vede că n-ai valoare. De la George. Pentru forța noastră, pentru americanul să-i dea Dumnezeu noroc. Pentru cel mai greu, americanul greu să-i dea Dumnezeu noroc. 2 milioane de la George! Și-a venit americanul! La noi nu contează banul! A venit acasă forța noastră! Știe lumea ta. Bine ai venit, șefule.
venit americano. Bine a venit acasă, americano greu. Plăcerea lui Cole. Nu-mi spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut-o ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Nu mă sperie nimic, ca și singur mă ridic. Ia atențiune! De la domnul Vasile Timișoreanu, pentru familia lui Corleone, pentru Anais, fata lui Corleone, să trăiască, să fie sănătoasă, să rămână să trăiască familia. Se repetă vorbele astea frumoase. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut-o ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut-o ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Nu mă sperie nimic, ca și sigur mă ridic. Și orice s-ar întâmpla, mă simt bazat pe mintea mea. Nu mă sperie nimic. De la domnul Gâdi, pentru domnul Corleone, să-i trească cu fata lui, Anaisa lui, și pentru toți invitații. Dar nu mă sperie nimic, ca și sigur mă ridic. Și orice s-ar întâmpla, mă simt bazat pe mintea mea. Ia atențiune! De la bunicul pentru nepoțica lui, pentru Anais, să trăiască copiii, familia ce iubești. De la bunicul lui Anais, pentru Anais. Familia lui. Permis arma vioară. Ia atențiune, fraților. De la domnul Petrică Măcelaru, pentru Corleone, pentru fata lui, care a vrut Dumnezeu cu el, că e ziua foarte frumoasă, spune domnul Petrică Măcelaru, să trăiască copiii lui. Pentru fata lui, viața lui, Anais, și pentru familia lui domnul Petrică de la noi. Să auzim abordarea asta puternică! Să aduc acordeonul. Aici acordeonul, vioara.
Bagă șefule, fratele Petrică Măcelaru. Domnul Fane Spăitorul, capitan de gardă veche. Se repete încă o dată vorbele astea de la domnul Fane Spăitorul, capitan de gardă veche, care a fost și va fi pentru domnul Corleone. De la Fane Spăitorul, care rămâne Fane Spăitorul o viață întreagă și va rămâne toată viața lui să-i trăiască copiii. Pentru Cole Corleone, pentru sărbătorita lui, pentru Anaici, fata lui Cole Corleone, 2 milioane să rămână să trăiască copiii. Să repetăm încă o dată strofa asta frumoasă. Ia-o-s! Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni, am ținut ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea mea. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni, am ținut ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea mea. Nu mă sperie nimic, car și sigur mă ridic. Auzi, domnul Fane Spăitorul, și orice s-ar întâmpla, eu mă bazez pe mintea mea. Și singur mă ridic, și orice s-ar întâmpla, mă simt baza pe mintea mea. Haide! Să repetăm încă o dată partea asta frumoasă cum vrea domnul Fane Spăitorul. Merge singur pe mâna lui. Ia-o-s! Pentru fane de la Băilești, pentru frații lui, familia lui, de la mine personal, cu respect, să rămână să trăiască copiii și iubești. Și pentru fata lui Cole Corleone, sărbătorita lui, Anaisa lui, să dea Dumnezeu noroc. Ia-o-s! Pe mintea mea
oamenii noștri care ne reprezintă peste tot în lumea asta, după care fac și ceva separat pentru colegul meu. Ia-o-ți. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut-o ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut-o ascunsă, n-am vrut să mă râdă. Dar la bunicul Anais, Pentru Anais, pentru colegul Leone și Adina, fata lui, să-i da Dumnezeu noroc. eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. M-am ținut ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut ascunsă, n-am vrut să mă râdă lumea. Fane spăitorul e nepătorul domnul Tache Costorarul de la Băilești, care a ținut steagul sus toată viața lui. Ine generalul e locuitorul lui, al Fane spăitorul, să știe. Ia-o. Nu mă sperie nimic, ca și singur mă ridic, și orice s-ar întâmpla